să ne zice astăzi. Fiind că la nou vreau pe canalul meu YouTube ceasul, o să ne jucăm Forbar. Da, știu că e băieți, dar da. Da. De aici o să ne jucăm Forbar. Jocul ăsta de băieți Roblox. Prieteni, da, am așa battle. Auziți? Nu cred că se auziți, da? Battle-ul meu. Unde mi-a frumoasă. Da, la cascabat. Nu e la fel. Cum am zis cascabarul? Ok, hai dăm play. Prieteni. Nu știu. Haide să fie asta. Mov. Nu pot? Ok, asta rămâne bine. Câful. Hai câful. Bine, am început. Haide. Unde-i mingea? Hei, ce-ai făcut, mă? A dat gol ăsta. Nu am vrut în echipa asta, mov. Nu e corect. Prieteni, am vrut. Ok, haide, dăm asta. Unde-i mingea? Unde? Acolo. Unde-i mingea? De ce a dat gol? Cine a dat gunoi? Yay! Dar nu știu. Hai, veniți coace. Trebuie să ieși încoace. Că dau ce asta, gol. Ce scrie acolo? Ce zice asta? Minge, nu. Minge, ce zice asta? Penalty. De potarul în gura mătii de potar. Treci coace. Portar prost. Portar prost. Știi că îți dau gol. Portarul nostru e mai bun. Da. Mă. Noi mă facem aici. Unde-i mingeau? Haide. Mingea nu. Așa. Mingea la el. Bravo, dă. Nu la noi. Hai că poți. Unde ești? Nu. Dar până am câștigă ăștia. Ce? 7-4. Prieteni, mă enervează. Că nu vă bat-o pe voi acum în gura mătii. A câștigat fraierii ăștia. Pipilăii ăștia. Câștigat ăștia. Ok, prieteni, hai să vedem ce echipă suntem noi. Vreau asta. Spune da. Hehehe. Haide, uite să scriu ceva pe genul. Ok, spune, hai, ești mai mare. Mă dau somn, hai cine mă înghice. Mingea! Unde-i aha, la cine era? E la ăsta, copilul ăsta. Gura mătii. Ce copil prost. Ok, ca să scriu. Odată am luat mingea, la mine nu am. Nu știam, eu că l-am usurat, că mă tot am luat mingea și nu mi-a făcut nimic, ce-am dat gol, a ghițit una la gol.
La mine în poartă. Nu știam că e echipa mea. Da, să fugim, mă, și noi ce naiba, nu stăm pe loc, mergem. Aaaa! FIFA super. Fugim, ia mingea, bă, dă mingea, trecut, dă mingea, bă, ha! Ping, pong, ping, yo! Dă mingea! Hai să prindem pe Ramon, prieten. Hai, haide! Hai, echipă, să prindem pe Ramon. Ce zice asta? Tot ăsta. Nu, iar două. O, în gura mântii. Că nu eu o parm acum. Unde mergea? Unde? Portarul nostru, de. Hai. Hai, mă, că poți. Ce face prost odată? Ia-mi dă mingea. Ia mingea. Ce mai cercă? Tot ăsta. Doamne. Curamânt. Noi pierdem, e clar, dar eu sunt ce echipă proastă am, Doamne. De ce am de o echipă asta? Puteți am bater. Ok, ce fac ăstea? Ok, de asta nu-mi place fotbal, că nu sunt bună la fotbal. Nici îmi plăcea Bacchi, era animal. Mi-am dat seama că nu sunt bună la Bacchi. Îmi place Borei, acum că sunt bună. Sincer, serios. Înainte nu știam să mă duc Borei, acum știu. Bolei. Fotbalul ăsta. Minge. Am luat mingea. Nu! Du-te coace. Aoleu, prieten. La mingea. Dai, asta. Ce-ai făcut? Că nu mai înțeleg nimica. Stau pe loc. Dacă nu mai înțeleg nimica, prieteni. Cine are mingea? Hai, mă, cine are mingea? E la mine echipa asta? La ele. Nu, ce-ai păsit? Nu, bine? Brock you? Broken you? Nu, a dat gura mătii, tot copilul ăsta prost. În fine, ok, pe zi că am atât tot chipul. Auzi? De ce nu pot să mă uit? Da, pot să arăt cu frații. Pa!